Bun găsit, dragi prieteni! Iată ne întâlniți pentru lansarea pe care o promiteam în vară la Bookfest lui Jan Willem Bos, lansarea de librărie pentru cartea domniei sale, autobiografia mea românească de la Rin la Dunăre și înapoi. Cartea a avut așadar un răgaz peste vară, peste toamnă să se așeze între preferințele de lectură, aș spune, ale cititorilor români care au astfel prilejul de a întâlni o privire cu totul aparte asupra țării noastre. Sunt adunate aici povești, întâmplări, amintiri care se înșiră de-a lungul, am putea spune, de-a lungul unei vieți, pentru că legătura lui Jan Willem Bos cu România e o legătură de peste 45 de ani și așa cum foarte frumos și perfect adevărat spune autorul în carte, mai mult decât că vorbim despre 45 de ani, vorbim și despre acei ani fundamentali ai formării. Domnia sa a venit în România ca student la începutul anilor, la mijlocul anilor 70, a cunoscut viața din Grozăvești, viața de cămin studențesc în Grozăvești, a fost studentul Universității din București, a bătut România la picior, de fapt chiar zilele când vine pentru prima dată în România sunt în sine o mică aventură. Un tânăr olandez care își pune în minte să meargă pe jos de la Sibiu, unde îl îngrozise perspectiva cazării la împăratul romanilor, să meargă pe jos până la Brașov și zânele cele bune îi scot în cale un învățător ieșit la pensie în Schellenberg, care îl omenește cu un ceai cald și de mâncare. Și a doua zi îl trimite la drum cu, asta e o imagine splendidă de mare sensibilitate, cu buzunarele pline de mere foarte parfumate, gustoase și încrețite un pic, cum sunt merele de la țară, merele adevărate, nu injectate cu botox, îmi vine să spun. E una din imaginile, cum spun, foarte frumoase, dar cartea e toată plină de imagini, unele de acest fel, lirice, nostalgice, altele debordând de umor. Pentru mine a fost o surpriză să îl descoper pe Jan Willem Bos ca scriitor, pentru că altfel sigur ca traducător, cine nu-l cunoaște are o operă de traducător pentru care a și primit distincțiile cele mai înalte. Îl știm de asemenea pentru volumul în care a prezentat dosarul întocmit de securitate, căci nu erai de capul tău ca olandez în România acelor ani, mai ales cu un ambasador ca Koen Stork, care la rândul lui are la CNSAS un biblioraft, într-atât era de urmărit. Știu că e lume care spune că noroc cu dosarul de securitate a lui Koen Stork, că în felul ăsta mi-am recuperat și eu multe din fotografiile care mă ajută să-mi amintesc ce făceam când făceam. Sunt aici povestite apoi și întâlnirile cu Mircea Dinescu, Dan Deșliu din momentul martie, despre scrisoarea celor șase, cu precădere, aș spune, un public tânăr care are o reprezentare, în măsura în care are o reprezentare a acelor ani, va ieși foarte câștigat din această carte, pentru că e o carte care are un dublu merit. E scrisă în așa fel încât te ține în ea, e scrisă, spuneam, e scrisă de scriitorul Jan Willem Bos, cu foarte mult talent, cu har, cu o limbă română încântătoare. Și al doilea merit e că, fiind totuși privirea cuiva din afara României, dar
chiar dacă străin, nu străin de România, dimpotrivă atașat de România, privirea e perfect credibilă. Jan Willem Bos este un martor în care poți să crezi fără grijă, fără teamă. Radiografia pe care o face el de-a lungul paginilor și de-a lungul anilor de amintiri e o radiografie care nu manipulează și asta e, spun eu, foarte important. Nu lipsesc, sunt și câteva fotografii care însoțesc frumos discursul din cuvinte. Cartea e structurată pe capitole în așa fel încât, cum spuneam, există și o dinamică, e alertă lectura. Există diferențe de registru stilistic de la un capitol la altul. Într-unele domină, să spunem, nostalgia, în altele ironia, în unele ochiul e clar vădit critic la adresa a ceea ce vede în jur. Sunt minunate evocările. Una peste alta e o lectură la capătul căreia ieși cât se poate de câștigat. Eu sunt una dintre cititoarele care recunosc acest lucru. Am citit și recitit în fragmente măcar acum pentru cea de-a doua lansare cartea și mi-am dat seama cât de important a fost pentru mine să îmi văd propria țară și propria istorie prin ochii lui Jan Willem Bos, cu atât mai mult cu cât coincidențele care îmi plac, sunt un om căruia îi plac coincidențele. Coincidența face că autorul a ajuns în România cam exact când m-am născut eu, la diferență de, nu știu, vreo 2-3 săptămâni. Fotografia de pe copertă am ales-o și am văzut abia după ce am ales-o, că e tot din acel an. E o fotografie a dragului nostru fotograf, Emanuel Tânjală, care e un român plecat peste ocean, el a scris, de fapt, jurnalul unui fotograf. Ei, și cu ajutorul cărții lui Jan Willem Bos, eu am putut să recuperez până într-un punct istoria României, la care n-am avut acces ca martor direct, ci doar nu din ce am citit, din ce mi s-a povestit, iar de la un punct încolo am putut să urmăresc istoria punând în oglindă ceea ce cunosc din proprie experiență cu ceea ce vine din această carte. Numai decât vreau să aduc două mulțumiri. Liviei Stoia, care a avut bună încăpățânare de a mă convinge să citesc manuscrisul și odată ce am intrat în manuscris n-au mai fost îndoieli, am spus că sigur îmi doresc foarte mult să văd această carte în catalogul Humanitas. Lui Mircea Cărtărescu, care a însoțit cartea și cu un text de coperta a patra și la prima lansare la Bookfest. Și acum mulțumiri Ioanei Pârvulescu, pe care abia aștept să o ascult, să văd cum ai văzut tu povestea lui Jan Willem Bos, cu atât mai mult cu cât voi undeva, adică Bucureștiul e un numitor comun pentru voi, pentru mine Bucureștiul e un numitor comun doar de prea puțin timp încoace. Da, bună seara, mă bucur că sunteți aici alături de noi. Când citim, fiecare dintre noi descoperă niște fraze care devin mai vizibile. Le putem socoti fosforescente sau e ca și cum le-am privit cu o lupă care mărește.
Sunt nenumărate asemenea fraze în cartea lui Jan Willem Bos, dar am să spun una care mi-a ieșit mie în față. Trăim într-o epocă în care nu mai este de la sine înțeles că un om cu școală e și cititor. În tinerețea mea, oricând era ziua de naștere a unui prieten, cadoul cel mai obișnuit era o carte, cel mai des un roman. Se pare că nu se mai prea practică acest lucru în ziua de azi. Pornesc de la această remarcă care pur și simplu mi-a adus în minte, într-adevăr, faptul că se dădea cadou o carte. Te duceai cu o carte, era cel mai obișnuit cadou. Acum nu sunt sigură că toată lumea s-ar bucura dacă te-ai duce doar cu o carte, dar îndemnul meu este să dați cadou această carte. Vin sărbătorile, o să aveți nevoie de cadouri. Chiar merită să o dați cadou și acum încerc să vă dau și niște argumente de ce merită să o dați cadou. Și primul argument, ca să vedeți că nu e vorba de un speech ținut la lansare, doar așa de dragul de a spune lucruri, să zicem, oficiale. Dacă îmi permite și Ian, o să dezvălui ce i-am scris în momentul în care am citit cartea asta vară. Atunci era după Bookfest, acum e după Gaudeamus. Mereu suntem după câte un târg de carte și iată ce i-am scris. De cum s-a terminat luna iunie și am avut și eu un mic răgaz, m-am apucat de cartea ta și acum sunt în mijlocul ei. Între timp să știi că am terminat-o, să nu crezi că am rămas blocată acolo. M-a captivat, e formidabilă. În plus, amintirile tale se intersectează destul de des cu ale mele, la munte și la mare. Eu cred că și noi ne-am intersectat, poate, pe strada mea, pe atunci Maiakovski, când ai stat la hotelul Sport, pentru brașoveni Arosport, iar eu eram la câteva case distanță. Sau poate în 1979 în București, deși eu am sosit doar în septembrie, și am fost dusă direct la cules de struguri, unde am locuit într-o fostă închisoare. Scena cu Steiner, mergând la baie cu cizmele de cauciuc în Grozăvești, mi se pare teribilă și cât de bine îl înțeleg, deși eu tocmai din acest motiv n-am stat la cămin, dar dacă aș fi stat, mi-aș fi cumpărat cizme de cauciuc. Ce-mi place la carte este firescul ei și sinceritatea totală. E un bildungsroman până la urmă, momentan mă aflu cu voi în America, și aproape un roman picaresc, omenesc, nuanțe, umor, pitoresc, aventură involuntară, într-o vreme și o țară în care chiar trăitul era o aventură. Toate astea se citesc cu o plăcere nebună. Fără a fi tezistă sau partizană, cartea pune punctele pe i și nu cade în capcana ideilor primite de Agata. Și am admirat limba în care e scrisă cartea, cu vorbe din argou, cu un stil din care nimeni nu și-ar da seama că nu ești român, și aici fac o paranteză, l-am cunoscut pe Jan Willem Bos într-o seară la Mircea Cărtărescu, era și prietenul nostru comun Steiner de față, și da, am crezut că e un român. Și în paranteză aici, deci nimeni nu și-ar da seama că nu ești român, decât poate ca în celebra scenă din My Fair Lady, dacă ar observa că vorbești prea bine. Vă amintiți când Eliza Doolittle, instruită de Mr. Higgins, de profesorul Higgins, se duce la un bal regal, cred, și profesorul Higgins se temea că o vor descoperi că este o impostoare până la urmă. Și la un moment dat, un mare lingvist, cred că de origine maghiară, care avea o ureche dialectală extraordinar de bună,
și care îi prindea pe toți impostorii, vine lângă ea și spune că până la urmă e de fapt o contesă maghiară, deci nici vorbă, nu o vânzătoare de flori. Deci, oricum, doar asta ar putea fi, observația. Dacă voi mai face o continuare la volumul Și eu am trăit în comunism, o să fac și un capitol cu România în ochii străinilor sosiți aici, deși în cazul tău cuvântul străin aproape că nu se potrivește, și o să vă invit pe tine, pe Cornelia și pe Steiner să contribuiți cu amintiri. Ale tale le-ai gata, trebuie doar decupate. Pe scurt, e o bucurie. Asta i-am scris fără nicio obligație și fără să știu că o voi lansa. Cartea, ea fusese deja lansată de Mircea Cărtărescu, din pură bucurie. Este, așa cum ați înțeles deja de la Lidia, doar titlul aș spune că e un pic trădător, deși sigur că e legătura dintre cele două fluvii de care se leagă biografia lui Jan Willem Voss, dar eu când am cumpărat-o am crezut că e vorba de o carte de călătorii. De la Rin la Dunăre și înapoi m-a trimis mai degrabă la ceva de călătorii. Ori am avut surpriza foarte plăcută pentru mine că nu este o carte de călătorii, ci este un amalgam de memorii, de Bildungsroman, este clar un roman de formare aici, de roman picaresc, dar când vine vorba de România totul se transformă în picaresc, de roman de familie, pentru că e vorba și de familia autorului din perioada olandeză și de familia de Cornelia și de Laura, de familia nou creată. Și nu uitați că în carte se află și niște fotografii foarte, foarte frumoase și documentare pentru mine. A fost foarte interesant să te văd în diverse ipostaze din tinerețe și să văd cum arăta chiar orașul, de pildă fotografia cu căruciorul și cu voi doi, sau doar tu erai, nu mai țin minte, amândoi, da, era, avea ca decor un bloc și mizeria aia care e acolo la bloc și care în mod normal nu se uită. Deci este un amalgam extrem de plăcut și de bine dozat. Aș spune că această carte e bazată pe două personaje mari sau importante. Un personaj este autorul însuși și este foarte atașant acest personaj, Jan Willem Voss, îl veți descoperi, însă nu despre el vreau să vă vorbesc, ci despre celălalt personaj important, și anume România. Vorba lui Radu Paraschivescu, în lume nu sunt mai multe românii, cum continuă planetei noastre, asta i-ar lipsi. Era acest vers scris de un poet comunist, Victor Tulbure, care ne ajungea la ureche în fiecare an, în perioada asta, tot timpul asta auzeam. În lume nu sunt mai multe românii, fără partea a doua de pe titlul lui Radu, ci ne vatră foarte bine, ai ținut minte, eu am verificat pentru că mă gândeam că așa aceea ne e mumă, dar
Și oricum, mumă nu era un cuvânt folosit oficial pentru că e prea conotat. Vatră era foarte la modă pe atunci. Tocmai că în cartea lui Jan Willem Bos sunt mai multe românii și tocmai asta mi-a plăcut la acest personaj, are foarte, foarte multe fațete. În primul rând, România este pentru Jan Willem Bos o patrie spirituală, deci chiar o socotește într-un sens patria lui. Și spune foarte frumos o frază chiar remarcabilă pentru noi toți. Îmi place că se uită cu interes. Și aceasta este: gustul lecturii l-am deprins citind în limba română. Câți oameni care nu sunt născuți în România au spus așa ceva. Mi se pare remarcabil. În primii 15 ani, în anii din comunism, există la început o scenă în care formidabilul poet Leonid Dimov îi dă lui Jan Willem Bos două cadouri. Unul este o scoarță oltenească, un covoraș din acela, și al doilea este Era Socialistă. Era revistă, nu? Revista Era Socialistă. Eu nu m-amintesc de ea absolut deloc. Da. Nici măcar la Cutezătorii nu eram abonată. Da, și acest cadou îl face deja pe autor să descopere două românii, cea tradițională, cea a valorilor, să le spunem, transmisibile, nu vreau să spun eterne, că poate sună prea pompos, și cea a cea oficială, cea a puterii, România puterii, Era Socialistă. Deci deja el intuiește cele două aspecte în toată partea asta. Pe urmă este desigur România pe care o văd de obicei turiștii, România pitorească, România peisajelor, România de tip carte poștală, care există și care e într-adevăr foarte frumoasă, nu are rost să o ignorăm. Există o România a sentimentelor și de la început naratorul, să-i spun, dacă e să folosesc limbajul de roman, are sentimente puternice la diversele întâlniri cu oameni care îi fac surprize. La un moment dat spune chiar că trăiește într-o lună de România, într-o săptămână, cred, de România, mai mult decât trăiește într-o lună în Olanda, și bine și rău, și că în orice caz nu se plictisește niciodată. Deci sentimentele sunt o combustie permanentă a scrisului său aici în această carte și este această Românie a sentimentelor foarte bine prinsă în carte. Este și o Românie istorică. Aș spune că de această Românie, cel puțin în prima parte, în primii 15 ani, țin toate intersectările cu securitatea. Dar aici e foarte nostim că tocmai în aceste paragrafe autorul are un umor extraordinar. De exemplu, la un moment dat se duce în Gara de Nord, era îndrăgostit de Cornelia și dorește să o aștepte la tren, dar nu mai țin minte de ce te-ai dus cu o zi înainte. Nu știa exact ziua în care vine și s-a dus și cu o zi înainte, ceea ce securitatea a văzut ulterior în dosar, a prins acolo și autorul comentează: așa, am dovada cât de îndrăgostit eram și pot să demonstrez oricând acest lucru.
De asemenea, o altă scenă de acest fel, tot cu umor spusă, este o masă la Intercontinental, dacă nu mă înșel, o masă cu șampanie, cu, mă rog, vin spumos de fapt, și apoi găsește în dosarul de securitate cum respectivul, cum se chemau ăștia care te urmăreau? Da, mă rog, urmăritor, informator, care spune, rog să mi se returneze costurile pe care le-am cheltuit pe numitul boss. Exact, exact, da. Și e acolo dată și da lista de... A profitat de pe urma ta, ce să mai vorbim. A petrecut o seară, a mâncat și el odată bine o seară. Mai ales că fusese o falsă alarmă, da, pricinuită de româna mult prea bună a lui Ian, care l-a făcut pe chelner pe semne, da, să alerteze securitatea. Și eram în anii când nu aveai aproape deloc voie, deci deja nu mai aveai voie ca străin să dormi la un român. Și atunci a fost alertat un ofițer de securitate și trimis repede la Corso să tragă cu urechea. Și da, s-a cheltuit din banul obștesc aiurea. Alte ori, însă, poveștile astea cu securitate au o altă dimensiune. De pildă, povestea cu un prieten foarte bun pe care l-ai numit Doru, nu știu dacă e numele autentic, da, și care a fost la un moment dat racolat, dar a avut, cum să zic, bunul simț, prietenia de fapt, să-i spună autorului, și făceau împreună, adică îi spunea, spun asta despre tine, sau, mă rog, dădea note informative absolut benigne și care nu îi făceau rău, ci din potrivă îl salvau într-un fel pe prietenul lui. Bun. Pe urmă este o Românie pe care am descoperit-o și eu alături de Ian Willem Bos, care spune el nu i-a schimbat opinia despre român, dar i-a lărgit-o. România găinarilor, România hoților, iar asta a făcut-o în calitate de interpret. Foarte interesante cele două capitole, cel cu interpreții și cel cu traducătorii. În ce privește capitolul cu interpreții, îl văd în sală pe Cătălin Pavel. Are și el un personaj, Radu Grinda, care este tot interpret. Din ce ai scris tu, Ian, ce a scris Cătălin Pavel, mai apare acest lucru și la Ian Konefke în cele șapte vieți ale lui Felix Capa și la Ioan Mihai Cochinescu. Cred că ar ieși un volum colectiv extraordinar despre interpreți. Scenele cu ceea ce traduce autorul Ian Willem Bos pentru diverse autorități, și am aflat cu uimire că trebuie să depui un jurământ, că altfel nu ești lăsat să faci interpretare, adică să faci traducere să traduci pentru autorități. Sunt nici nu știu cum să le calific, adică toate motivele pe care le invocă românii, de pildă, care fug în Olanda și apoi se plâng că nu li se asigură nimic și ei trebuie să fure din moment ce nu li se asigură traiul zilnic. A fost interpret la diverse crime extraordinar de tulburătoare, toate paginile despre
diversi criminali, cei care se duceau la închisoare ca să se odihnească, pentru că și ca să aibă casă-masă. Deci n-aveau nicio problemă să intre la închisoare în Olanda. Cei care spuneau, nu mă arestați acum pentru că trebuie să vină mâine mama și alte pretexte de acest fel. Merită să citiți cu atenție aceste pagini pentru că sunt, chiar cum zice Ian, îți cam lărgesc orizontul despre ce înseamnă România din străinătate. Da, sunt absolut de acord cu Lydia că autorul are o poziție privilegiată în a judeca România, e și aproape și departe în același timp. Asta se întâmplă foarte rar și mi-a plăcut extraordinar capitolul final, capitolul în care el chiar, nici nu pot să spun, face așa un bilanț al lucrurilor bune și rele legate de România. Am să încep cu... aici la găinărie am uitat să-ți spun, Ian, că am aflat cu ocazia asta diverse metode. Metoda Maradona, metoda shouldering, sau nu mai știu cum se... Shouldering, metoda care mai era cu skin... aceea cu clonarea, în fine. Deci e bine să fiți preveniți și instruiți. E un bun instructaj. Da, deci spuneam în încheiere capitolul cu concluziile și cea cu care vreau să încep, pentru că este o problemă personală și personală, dar foarte multe de aici sunt lucruri. Zice așa, nu-mi place că muzica sau un zgomot care pretinde să fie muzică se dă întotdeauna prea tare în restaurante și la cârciumi, chiar și la micul dejun în hoteluri destul de elegante. Și acum e fraza pe care iarăși o văd cu lupa. Nu am înțeles niciodată de ce supără atât de mult liniștea. Este foarte adevărat. Acum n-am înțeles eu ce reproșezi cărților legat de textul, da, vorbești de scrisul de pe cotor, da. De scrisul de pe cotor. Există două școli, da, deci scrisul de jos în sus și scrisul de sus în jos. Școala franțuzească, respectiv românească, este așa, de jos în sus. Nu cred că există unul câștigător. Ori te uiți așa, ori te uiți invers, dar tot nu ai cum să vezi, numai scrisul drept ar fi salvator. Nu, am vrut să spun altceva. Deci, chiar am vrut să te întreb. Cu coperta în sus, deci asta e normal. După aceea, scrisul este pe cotor, este invers. Nu poți ține coperta. Ah, am înțeles ce spui. Da. Chiar și zilele trecute am văzut că lumea se lăuda cu cărțile luate de la târg. Și era un teanc de cărți, eu stăteam la calculator așa. Acum am înțeles care e problema. Chiar am păstrat asta să mă lămurești. Că, nu de alta, dar mă ocup de un masterat de editare și e important. Pe urmă, alt reproș este că în București se claxonează, dar nimeni nu claxonează pentru a evita vreun acroșaj, vreun accident. Te claxonează ca să te pedepsească pentru faptul că aștepți chiar 0,01 secunde după ce s-a schimbat culoarea semaforului. Într-adevăr. Desigur, îl supără dacopatia și protocronismul extremist.
tot ce ține de felul românilor de a conduce. Și de a parca. Da, eu care sunt pieton pot să confirm că nu mai ai loc. În fine, veți găsi aici tot bilanțul, care e făcut la fel ca tot restul cărții, cu simpatie. Nu veți găsi la Jan Willem Voss vreo poziție de sus. El nu privește de sus lucrurile, le privește cu cel mai mare firesc, așa cum am spus. Și am să închei cu altă frază din carte pe care am privit-o cu lupa, o frază cu care sunt absolut de acord, 100%, și care într-un fel se întâlnește cu o părere a lui Caragiale despre români și România, și spune așa: nici o țară nu e perfectă și România nu face excepție. Sper că v-am dat destule argumente să cumpărați această carte. Este bună și pentru cei de aici și pentru românii din exil. Cam atât am avut de spus. Legat de această Românie a românilor care ajung pe mâna interpretului Jan Willem Voss, adaug la lucrurile excelente pe care le-ai spus că sunt de fapt două Românii. E România celor care pleacă înainte de 89, care eventual cer azil politic, apoi e România foarte exotică de imediat de după 90, și am să citesc scurt două, trei povestioare de dinainte de 89. Printre azilanți erau desigur și cazuri mai ciudate. Țin minte că am tradus pentru un om de aproximativ 50 de ani, de la țară, care a recunoscut cu deplină sinceritate că motivul pentru care a cerut azil era: am comis o crimă. Pentru că această mărturisire nu era fără echivoc, a binevoit să precizeze că s-a certat cu vecinul său, pe care l-a lovit cu o secure, cauzând moartea acestuia. I s-a explicat că uciderea unui om nu era un motiv tocmai bun pentru a cere azil. Sau un alt tip, cu înfățișare de boschetar și un singur dinte în gură, care se prezenta drept sociolog și a povestit, cu lux de amănunte, că era prost văzut de autorități pentru studiul pe care îl făcuse, nefiind însă în stare, nici după repetate insistențe, să explice în ce anume consta conținutul ostil al operei sale sociologice și cu ce anume supărase autoritățile. La întrebarea standard de la sfârșitul interviului cu privire la unde ar vrea să se ducă dacă nu primește azil, în Olanda, omul a răspuns, surprinzător: Finlanda! De ce Finlanda? A vrut să știe funcționarul de la justiție. Pentru că e singura țară europeană unde încă n-am cerut azil. Și ultima povestioară, care e adorabilă, am râs în hohote. Mai era și cazul femeii care nu avea absolut nimic cu politica, dar a cerut totuși azil după ce a rămas gravidă în urma unei relații cu un tirist olandez. Șoferul și-a asumat răspunderea pentru situația delicată în care a ajuns femeia și a luat-o cu el până în Olanda, ascunzând-o bine în tir, într-un loc sigur, știut numai de el. La interviul în cadrul căruia și-a explicat motivele deloc politice pe care le avea pentru a solicita azilul, a asistat și o olandeză. Funcționarul de la justiție a bănuit că e vorba de o voluntară care lucra pentru vreo organizație pentru ajutorarea refugiaților. Acestor voluntari le era întotdeauna permis să asiste la interviuri, să ia notițe, dar fără să aibă dreptul să intervină. Abia pe la sfârșit a reieșit că olandeza respectivă era de fapt soția șoferului și venise cu azilanta la interviu în timp ce vinovatul era plecat într-o cursă. A explicat că era milă de tânăra româncă și a înțeles că soțul ei nu e ușă de biserică, dar așa e viața, nu e așa? Ce aranjament au făcut acasă,
unde locuiau soțul adulter cu soția, dar și ibovnica soțului, nu am aflat niciodată. Păi nu e scriitor? Vă rugăm! Mulțumesc foarte mult, doamna Lidia Bonea, Ioana, pentru cuvintele voastre generoase. Mă bucur foarte mult că ați citat din cartea mea și că ați ales aceste fragmente, care cred că oferă o privire de ansamblu asupra conținutului. Foarte mulți români în ultima perioadă, după ce am publicat această carte la editura Humanitas, față de care sunt profund recunoscător, au insistat mai ales asupra anilor dinainte de 89. S-a spus de multe ori că cât de utilă este cartea pentru tineri, pentru că tinerii nu mai știu de această perioadă. Și mă bucur enorm de mult că v-ați oprit și asupra aventurilor mele cu azilanții, cu infractorii și așa mai departe. Nu știu dacă am spus vreodată, am explicat vreodată de ce am scris această autobiografie. Desigur că este un orgoliu, oricând, e un act de tupeu să scrii autobiografia. Dar cu câțiva ani în urmă am fost invitat de către o prietenă care e profesoară de engleză la Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași. Și m-a invitat să țin o conferință. Și eu aveam pregătit o conferință despre traducerile literare din neerlandeză în română și română în neerlandeză. Și erau conferințe pe care am mai ținut și cu altă ocazie în Olanda, la ambasadă, la diferite evenimente. Și ziceam că o prelucrez puțin, actualizez și o să le vorbesc despre aceste lucruri. Însă am descoperit cu o zi înainte că erau numai studenți la informatică. Și m-am dat seama că nu am să-i chinui pe săracea de copii sâmbătă dimineața la ora 10 cu traducerea literară. Mai ales dacă era vorba, probabil că era vorba de autori de care nu auziseră. Și atunci, pentru că nu mai aveam timp să pregătesc altceva, am zis pur și simplu, hai să le povestesc. Cum am venit? Era un fel de bunicul povestește, dar asta este. Când am venit, cum a fost când am venit prima dată în România, în 74, într-adevăr, cum am ajuns la Schellenberg, cum am fost omenit de Vladimir Fotescu, învățătorul local și așa mai departe, și cu dosarul meu de la securitate și aventura din primăvară lui 89, când am venit în România, și după aceea și câteva din aventurile mele de după Revoluție. Și m-am dat seama că am fost ascultat de acești copii. Nu și-au scos telefonul, n-a plecat nimeni, nu s-au aruncat cu mere stricate în mine, adică cu roșii putrezit. Mi-am dat seama că, uite, că s-ar putea să intereseze. Și aveam destul de multe texte scrise despre România în decursul anilor. Am scos și o carte despre articolele mele politice, că veneam destul de des în România la începutul anilor 90, vin și des și acum, dar și de fiecare dată scriam câte un articol pentru presa olandeză despre evoluțiile politice și așa mai departe. Și am zis că și acolo e totuși o poveste care nu se mai știe. Și am prelucrat tot acest articol, de fapt este o carte întreagă care devine un capitol, maxim două capitole în carte, pentru că nu puteam să mai vorbesc de toate problemele politice de la începutul anului 90, că nu mai interesează pe nimeni, dar să dau totuși o privire de ansamblu cu privire la acei ani. Și bineînțeles că privirea asta este întotdeauna prin prisma mea de olandez. În ce măsură sunt eu străin e greu de spus. Chiar și zilele trecute eu mă plimbam prin centrul Bucureștiului și m-am gândit că nici nu-mi dau seama că nu se vorbește neerlandeză. Adică eu eram perfect acasă, venind în București din 74. Și fără sentimentalisme pot să spun că România, într-adevăr, este a doua mea patrie. Pentru că de la vârsta de 19 ani, toată viața mea este legată de România și viața
profesională, viața personală, avem foarte mulți prieteni români, atât în România cât și în Olanda. Bineînțeles, relația mea cu soția mea, cu Cornelia, care este de origine română, măcar o jumătate, și de origine aromână. Și viața mea profesională, cum am spus. Când m-am apucat de română la sfârșitul anului 1973 sau la începutul anului 1974, nu mai știu, îmi țin minte exact, după un eșec fatal la geografie fizică, toți foștii mei colegi de la liceu m-au declarat bun de pavilionul 5, care este echivalentul amsterdamez al spitalului 9. Și cum o să-ți câștigi tu existența cu, dacă să zicem că într-adevăr înveți limba și știi ceva despre țara respectivă? Cum o să-ți câștigi existența? Iei toți studenți cu minți la medicină, la drept, la economie și așa mai departe. Și uite că mi-a ieșit. Totuși am reușit să-mi câștig existența cu cunoștințele mele de română, de România și așa mai departe. Am scris totuși 10 cărți despre România, inclusiv 3 dicționare, și am tradus 35 de cărți din literatura română. Și am toată speranța că acum când am ieșit la pensie, nu mai sunt azilant și nu mă mai ocup de infractori, să am și timpul necesar să mai traduc. În sală este Gabriela Arămeșteanu, avem speranțe întemeiate că vom reuși să scoatem un volum în Belgia și bineînțeles că sper să continui cu opera lui Mircea Cătărescu. În data de 1 septembrie mi-a apărut Solenoid în neerlandeză, de ziua limbii române, ceea ce e o bucurie în plus, și cred că o traducere a ultimului roman, Theodoros, este inevitabil în Olanda. Va trebui să... Am vorbit deja cu editura unde au apărut și trilogia Orbitor și Solenoid și redactorul s-a arătat interesat. Da? E primul pas. După aceea o să-i fac un referat și cred că... E greu cu ăștia. Cred că am povestit și în carte cum a fost cu Orbitor. Eu am propus Orbitor la diferite edituri din Olanda care mi-au trântit ușa în nas. Cum, nu ești serios? Cum adică? 1480 de pagini și n-a vrut nicio editură. Unele edituri s-au arătat cam interesate, dar au zis că n-avem cum, chiar dacă e o carte minunată, n-avem posibilități. Și în momentul în care a apărut traducerea în germană, semnată de regretatul Gerhard Ceica, cu care am fost foarte bun prieten și care ne-a părăsit de curând, într-o săptămână am fost sunat de 5 edituri. De 5 edituri care m-au întrebat, ei nu aveau încă drepturile de autor, m-au întrebat dacă am timp de un roman. Și până la urmă a devenit 3 romane și Mircea a ales editura de Beijer, care a făcut o treabă foarte bună. Busy Bee. Editura a fost înființată în timpul războiului ca editură ilegală și atunci era un redactor, cred că unul dintre cei care au înființat editura, care se comporta ca o albină care nu are stare. Ca o Busy Bee. Da, și s-a tradus în neerlandeză. De Beijer Bee. Au păstrat și pe Cotor este și eu totdeauna albină, da. Deci alte ambiții nu prea am decât să, cum am mai zis, să mai citesc o bibliotecă și să mai traduc măcar un raft din literatura română. Vă mulțumesc foarte mult! Noi vă suntem recunoscători, domnule Jan Willem Bos, cultura română vă e recunoscătoare. Datorăm foarte mult acestor minunați oameni care sunt traducătorii, pentru că de ei depinde până la urmă șansa culturii române de a face pasul dincolo.
Subscriu întru totul la propunerea Ioanei Pârvulescu. E un cadou minunat pentru sfârșitul de an, pentru Crăciun. Dacă va fi și cu autograf, cadoul va fi cu atât mai prețuit. Și vă spun că ne revedem cu Ioana Pârvulescu sâmbătă de la 5. Pe 17 la ora 17 pentru Invizibilii, cartea Ioanei, de curând lansată la Gaudeamus, unde e și în top. E o carte așadar deja foarte dorită. Și încheiem invitându-vă la autografe. Mari mulțumiri!